Lasă mă că e bun. Nu știu ce-i în el. Nu contează. Spraie. Arăt bine? Nu. Totdeauna mi se zice așa. Că nu. Adică ce vrei să zici? Băi, Dragnea. Bă, ce Dragnea, mă! Păi am făcut prima dată generala, la liceu de artă m-au trimis părinții, apoi liceul, apoi facultate, masterat, vreo 2 ani de doctorat. Cumva, practic, toată viața am fost în școala de artă, mi-am petrecut-o în școala de artă. 2 ani de zile. Dar între timp am descoperit tatuatul și m-am lăsat de doctorat. La un moment dat am cochetat cu ideea asta de a deveni, nu știu, cadru universitar sau profesor, dar... Te acum? Da. Asta înainte să descoper tatuatul și după aia au căzut toate planurile. Cred că 10 ani. Nu m-am prea gândit niciodată sau am uitat între timp. A trecut atâta de mult timp de... Simt că fac dintotdeauna. Mi se pare o crimă să ai o pânză goală și să o acoperi numai de alb și negru când există o paletă atât de variată de culori. Dar cred că am o încercare. M-a lăsat sufletul odată. Da. Și nu te-ai găsit în ea, clar. Ba da, nu, dar ți-am spus, am impresia că timpul e super limitat și atunci chiar încerc să mă orientez spre ce îmi place mai mult. Și consider cumva o limitare destul de importantă culoarea pe care o ai la dispoziție, iar dacă e numai alb și negru, câte gradiente poți obține, pe lângă bogăția pe care o reprezintă culorile. Da, dacă aș avea timp mai mult, normal că aș face și lucrul ăsta, desen în cărbune sau grafit. Numai ca să te perfecționezi în orice ai nevoie de studiu îndelungat, de o grămadă de timp alocat numai pentru mediul respectiv pe care vrei să-l stăpânești. Și fiecare mediu artistic e, nu știu, dificil, are complicațiile lui, are valențele lui. Îți ia un pic de timp până să-l înțelegi. Și acum pe amândoi ne fascinează și pe mine și pe Crista foarte mult pictura în acril. E un mediu pe care, nu știu, am început să-l stăpânim cât de cât și când apuci ceva să stăpânești, începe să-ți placă foarte mult și cam greu să te rupi de el, să ajungi iară la început în alt mediu și să te, nu știu, chinui cu ăla până și pe el îl poți stăpâni. Eu chiar sper că o să trăiesc o viață bogată și îndelungată ca să apuc să
Mă joc cu orice. Păi, acum o să avanseze probabil tehnologia și pe la 130 de ani mă gândesc eu că aș putea să pictez. O să fiu jumate bionic, un fel de Robocop cu doar o parte din creier o să mai fie din ce am lăsat eu și restul mașină, dar nu, mi se pare foarte scurtă viața pe lângă ce poți face ca individ. E că poți să ajungi și să stăpânești o grămadă de domenii și să te chiar bucuri de ele și atunci o viață de om e extrem de scurtă. Nu, dar așa am pictat, nu știu, zile în continuu, poate nu chiar săptămâni, dar pe perioade de vacanțe sau de... nu știu, de timp liber, înainte să lucrez, pictam o grămadă, nu aveam altceva de făcut. Dar la încercare m-am pus numai cu tatuatul din când în când, să mai văd cam care sunt limitele. La pictat nu prea. La pictat mai mult în funcție de inspirația pe care o am, nu prea pot să o forțez. E ceva, da, destul de sacru pe lângă ce înseamnă tatuajul. La tatuaj trebuie să faci tot timpul, nu prea poți să-i spui clientului, mai vezi că nu am inspirație, trebuie să te forțezi. Cum e să tatuezi în condiții, și în alte condiții de fapt. Una bucată piele De porcule? de porc, da. Aici avem aparatul care ne dă condiția asta de stres continuu. Ce zici? Nu avem treabă, ne merge mintea. Adu freonul să uscăm. Încercăm fără, da? Dai un pe aici. Mai pe un, da? Ia. Hai, activează zona a doua. Ai filmat pe unul? Da. Ia! Nu pot să schimb programul. Scoate mâna de sub masă, Gianni. Ce să nu dau un ochi. Poate sare mașina din mână. Gata. Bă, nici să filmez nu pot ca noi. Da, Manuș. Stai. Bobici. Bă, voi mai sunteți normali. Bă, dar să-i dai tot pe modul ăla de fost Gianni. Mod avion. Hai, ce prost sunteți, acum îmi dau seama. Tu n-ai știut ce vă? Doamne, ferește. Hai, Bă, ești dileu? zici că nimeni n-a dat așa. Uite, dacă lași... Nu-i corect, mă. Stai așa. Le trag o linie, că am un avantaj. Condițiile de feta. Stai că nu-i cât să mâna. Nu spune pe mine. Nici la primul tatuaj nu o să te fac. E la tare, mă? Nu. E mai tare, nu? Uai, de pula. Bă, Ce? de linie. Bă, eu încerc, dar uite că... Am Parkinson. Vrei să faci tatuaje astea cu puncte, astea te ajută. Faci un deget, răzit. Dă-i, bă, la distanță, să nu cum ați dai noi.
Bă, la tine, la el e mai grav ca la tine. Au, bă, ajunge, că mă doare. Da, cu ai, da, uite, că tot i-am dat formă, ia uite. Uite, transpirație, știi, lau? Also ich dachte nicht, dass es ein Geld ist. Cam răspund lumii înainte să-mi spună că nu fac la comandă sau nu mai fac la comandă, iar tot ce pictez e pur alegerea mea. 99% din cazuri e un spațiu sfânt ăsta al picturii și nu... Asta chiar nu vreau să-l murdăresc cu altceva. Spațiul tatuatului, desenat, interacțiunii, eu client, dar aici e pur alegerea mea ce să fac. De-aia nici nu le prea vând decât în situații foarte rare sau le dau. Încerc în schimb să tatuez cât mai multe din picturile pe care le fac. Chestia asta mi se pare te lovești de niște chestii care de fapt pe pictură le faci, dar pe tatuaj parcă... Da, acolo intervine jocul, încerc cumva ca să obțin aceleași efecte și aceleași nu știu, game cromatice și în tatuaj. E un pic dificil, dar pielea poate să suporte. Iei pensula și tragi odată, în tatuaj trebuie să stai 15 minute. A ieșit bine? Dacă vezi așa, aia trebuie să... Da, trebuie construit tot. Mi-am dat liber că simt o obligație morală să pun în practică ceea ce am învățat zilele astea. Că a venit Marius aici pentru noi, am dat un refresh salonului. Am avut foarte multe de învățat. Am avut atât de învățat încât 3 zile, adică m-am stat să mă gândesc oare e bine, ce e bine, cum să le pun în practică. Când am venit prima zi la lucru, aveam impresia că nu mai știu nimica. Nu știu, a fost o chestie pe care eu am simțit-o și îi mulțumim că și el o simțit la fel. Și am făcut o treabă faină împreună. De-aia astăzi mi-am luat din timpul meu ceea ce nu fac. Mă tot gândesc să fac următorul tatuaj, nu am timp pentru pictat și astăzi am pur și simplu un mix pe ziua asta și am scris sub X-ul ăla pictură. Aoleu, pe chestia asta cu tu pictezi, tu creezi pe pânză și după aia încă o dată transformi în tatuaj asta, nu știu, ar trebui să... E pur și simplu o semnătură de-a lui. Deci el nici n-ar trebui pe tatuajul să se... Nici n-ar trebui să te mai gândești al cui e tatuajul și poza aia cu tatuaj să nu-și pună nimica, că e clar, știi despre ce vorba. La fel picturile. Ce să semnezi? N-ai ce să semnezi. E pur și simplu el, nu există altul.
E o chestie foarte tare. Noi mulțumim din tot sufletul, nu știu cât s-a văzut zilele astea, cât am putut noi să-i arătăm că îi mulțumim, dar e de apreciat și just pălăria.